Hai, Nelu, finala la S5. Stai că Nelu o să-și facă burnout-ul de rigoare. Hai, Nelu! N-are ABS. Mașină de curse fără ABS n-am mai văzut, nu. Haideți să urmărim finala de la S5, un M3 Turbo, un E46 Ciprian pe culoare din stânga, mașina albastră, și un 2.5 Turbo, un E30, campionul național la grupă de anul trecut. Aproape identic. E în față Nelu la 200. Câștigă Nelu 11-2 față de 2.